Iubiți credincioși, în primul rând să mulțumim Bunului Dumnezeu că ne-a vrednicit ajunge până în acest an, la începutul postului mare. Pentru că Dumnezeu de mila sa cea bogată rânduiește fiecăruia dintre noi zilele vieții Lui, la alții mai lungi, la alții mai scurte, astfel încât orice zi care o trăim este binecuvântarea lui Dumnezeu, este darul Lui și trebuie să-i mulțumim Lui. De aceea, așa cum cântă Biserica, iată, a venit vremea postului, vremea luptelor duhovnicești. Fraților, Sfânta Evanghelie de astăzi și numirea Duminicii de astăzi pare fi, la prima vedere, o lecție de Academie de Armată. Bineînțeles, cu Academie de Armată duhovnicească, pentru că și în strategia armatei există anumite puncte, anumite lucruri care trebuie respectate pentru ca să câștigi un război. Ca să ieși victorios, că altfel vă rămâne înfrânt. Și înfrângerea poate să fie fatală. De aceea, primul lucru care trebuie adus în atenția ostașilor este învățarea din căderi. Asta e valabilă pentru toți oamenii. Deci noi toți suntem ostașii lui Hristos. Odată ce ne-am botezat în Hristos, ne-am și îmbrăcat. Apostolul Pavel îndeamnă zicând, luați toate armele lui Dumnezeu. De aceea, experiența din căderi dă ostașului o putere de a lupta înainte, o strategie mai sigură împotriva răjmașului și o siguranță a biruinței. De aceea, căderea noastră a tuturor o știm care este. Căderea lui Adam și Eva din Rai. De aceea se numește Duminica de astăzi, Duminica izgonirii lui Adam din Rai. De ce ni se aduce în atenție această cădere? Pentru a învăța din cădere. Fraților, atunci când înveți din cădere, nu înseamnă că judeci pe cel ce a căzut. Înseamnă că te păzești, iei aminte, ca pe viitor să nu faci tu acele greșeli, ca să fii prins de vrăjmași, de dușmani. Mai ales că avem de a face, de a lupta cu un dușman care nu cedează. Un dușman netrupesc, nevăzut, iar noi suntem trupești și oameni neputincioși. Deci, învățarea din cădere este foarte principală pentru un adevărat ostaș. Ce a făcut acești părinți Adam și Eva? Toți am citit Scriptura și știm. A căzut din împărăția lui Dumnezeu, din darul lui, din cauza unui păcat. Dar mai bine spus, acest păcat a înglobat în el mai multe păcate. Și neascultarea, și lipsa de postire, și răzvătirea, și mândria, și egoismul, și toate păcatele înglobate în această neascultare a lui Adam și Eva. De aceea, soarta lor a fost cruntă. Dacă pentru o simplă greșeală, o neascultare, a primit o pedeapsă atât de gravă, atât de mare, și anume aceea de a fi izgonit din raiul de sfătării creat de Dumnezeu, și a stat acolo, în afara raiului, o perioadă până a murit și trupește. Deci, fraților, esența acestei aduceri aminte este aceea că, dacă nu vom posti,
așa cum ar trebui, după cum ne învață Biserica, vom păți și noi ca și Adam și Eva, care vom cădea din darul lui Dumnezeu și pedeapsa care va fi? Moartea. Întâi moartea sufletească și după aceea și moartea trupească. Știți că dezertorii dintr-un război sunt executați. Deci, sunt tratați ca niște lași, sunt tratați ca oameni care au fost biruiți de vrăjmași și s-au înlesnit a se face pricine de sminteală pentru alții. Așa se întâmplă și cu noi creștini, fraților, dacă ne lăsăm pradă vrăjmașului, astfel încât să ajungem de râsul lumii și de râsul cerului și în chinurile cele veșnice. Deci izgonirea lui Adam și Eva din Rai ne aduce aminte că toți aceia care vom face ca ei vom avea aceeași soartă veșnică. Dar oare ne pun întrebarea, dacă noi eram în timpul acela, n-ar fi fost mai bun ca ei? Sigur că nu. Mai ales că Adam și Eva nu cunoștea strategia, nu cunoștea ce dușman este în față diavolului și nevăzut. De aceea Hristos în Evanghelia de astăzi ne îndeamnă și ne învață cum să ne păzim, cum să luptăm în postul ce ne stă în față pentru a dobândi biruința. Această biruință ne va încununa și ne va duce în împărăția cea veșnică. Deci, fraților, de ce luptă? Avem luptă pentru că avem dușmani. Deci nu există luptă dacă nu ai dușmani. Un singur dușman avem, nevăzut, care este diavolul. Acest diavol nu caută altceva decât pierzarea omului. Astfel încât să-l ducă acolo unde este împărăția lui, în iad, să se chinuie veșnic cu el dacă ascultă de el. De aceea Hristos ne-a predat această lecție de Academie Militară pentru a ne arăta cum trebuie să ne înarmăm pentru a birui pe acest vrăjmaș nevăzut. Și anume, știm că elementul primordial, principal într-o armată există și ar trebui să existe și este cel mai important din totul, chiar dacă armata este foarte pregătită, chiar dacă are un spionaj excelent, dacă nu există unitate între soldați, biruința poate fi înlăturată, dușmanul poate să sporească și înfrângerea este fatală. Deci, fraților, știm din lecțiile de istorie ce a făcut biruința moldovenilor împotriva turcilor? Unitatea românilor. Căci armatele erau insuflate de acel duh de unitate, de patriotism, acel duh de a-și apăra patria și credința, și aceasta îi menținea în lupta împotriva dușmanilor otomani. Deci, în lupta duhovnicească, neapărat este trebuință de unitate. Această unitate este subminată de diavolul cel mai mult pentru că așa biruiește el pe creștini. Prin acest principiu dezbină și stăpânește. De aceea Hristos a venit și ne-a dat prima lecție care ne spune clar că primul lucru în lupta duhovnicească înseamnă unitatea. Dar cum poți să fii unit cu celălalt
dacă suntem de păreri diferite, dacă avem orgolii, dacă ne-am certat, dacă ne-am invidiat, dacă ne suportăm. Fraților, pentru acest lucru să știți că este foarte important ce ne-a spus Evanghelia de astăzi, anume, dacă nu veți ierta greșelile fraților voștri, nici Tatăl vostru cel din cer nu vă va ierta vouă greșelile voastre. Deci aceasta este condiția principală de începere a unui post. Deci, fraților, înainte de a te gândi să speli străchinile și oarele, înainte de a te gândi să-ți pregătești tacâmurile și toate rețetele culinare de post, întâi gândește-te la suflet. Întâi enumere-ți cu cei care te-ai mâhnit, te-ai supărat, te-ai dușmănit și în felul acesta fă-ți un proces de conștiință și du-te și te împacă. Du-te și te iartă ca să poți începe acest post cu folos. Fraților, în altă Evanghelie, Mântuitorul menționează și felul cum trebuie să iertăm. Adică, acum o spune la general, iar în altă Evanghelie o spune în sensul sufletesc, adică să iertați din inimă. Pentru că există această obișnuință academică a creștinilor ortodoxi, aceea de a spune, iertați-mă, Dumnezeu să vă ierte, fără ca să ierte din inimă. Fraților, știți că ce mai mult contează atașamentul sufletesc. Deci atunci când este disponibilitatea inimii, atunci când este afecțiune, atunci când este iubire, atunci când este cu adevărat inimă, atunci se fac toate din inimă. Și ura și bunătatea. Dacă această iertare nu este din inimă, aceasta nu va dura mult și va exploda. Va ieși la suprafață atunci când apar pricinile. De aceea, la baza acestei iertări stă un alt principiu și acela al neținerii de minte a răului. Deci, fraților, nu putem vorbi de iertare dacă omul ține minte răul. Aici nu este vorba de o memorie a greșelilor, ci este vorba de o patimă. Pentru că atunci când ții minte răul, ești angrenat cu Satana, care ți le pune pe tavă, ți le scoate de la doxar pentru a ți le arăta ce ți-a făcut dușmanul tău. Astfel încât cu amănunte, mimica feței, tonalitatea vocii, faptele cele stridente, ca să-ți amplifice războiul din suflet al urii. De aceea, să luăm aminte la Dumnezeu, conducătorul nostru, generalul suprem, care El este iubitor de oameni și iartă greșalele fără să ține minte rău cuiva. De aceea, în repetate rânduri, El ne-a arătat, prin pilda fiului risipitor, prin alte învățături, că primește pe cel ce se întoarce, se căiește, fără să amintească răul. Însuși învierea sa ne arată acest principiu. Că nu a pomenit pe cei care au făcut rău și l-au omorât. Pe cruce a spus, iartă-le, părinte, că nu știu ce fac. De aceea, fraților, ca să vorbim de iertare, atunci trebuie să umblăm la sensibilitatea sufletească noastră, să vedem dacă nu cumva ține minte răul. Căci dacă ține minte rău, iertarea va fi doar superficială pentru cei slabi credincioși și nu va exista deloc pentru cei necredincioși.
Iar pentru cei care conștientizează cu adevărat frica lui Dumnezeu și mântuirea, atunci o fac din inimă și iartă pe toți din inimă. Fraților, deci această iertare este o condiție primordială. Căci nu te poți apropia de Hristos fără acest lucru. Evanghelia spune clar, Mântuitorul, când ți aduci darul la altar, dacă știi că ai cu cineva cu ceva, du-te și te împacă întâi ca darul, după aceea ți aduci darul la altar. Deci o condiție primă. Deci înțelegem că Dumnezeu nu primește absolut nimic din ceea ce facem dacă nu începem cu acest lucru. Vreau să ne spună că degeaba postim, degeaba facem milostenie, degeaba ne rugăm, degeaba facem celelalte nevoințe fizice, dacă n-am pornit cu acest lucru. Deci, fraților, fiecare suntem oameni și supărăm și suntem supărați. Greșim și ne se greșește. Mântuitorul ne-a expus acest lucru, dar a spus un lucru. Să nu apuie soare într-o mânia voastră. Adică patimile le avem în suflet și există explozii de furie, de mânie, de mâhnire, de cuvinte sau involuntare care ar trebui să ne cerem iertare sau să le iertăm altora. Ei, toate acestea constituie slăbiciuni omenești. De aceea, fraților, nici în împărăția lui Dumnezeu nu este primit acel om care nu iartă pe vecinul, pe frate sau pe cel care este cu el. De aceea, înainte, oamenii căutau întotdeauna, înainte moarte, să se ierte cu toți. Cu copiii, cu frați, cu rudenii, cu vecinii, cu toți. Pentru ca să se ducă conștiința împăcată în viața de dincolo. La fel, în lumea aceasta, atunci când ne apropiem de Sfintele Taine și ne împărtășim, nu se poate dacă avem pe conștiință acest lucru. Deci, fraților, la acest lucru nu ne cere Hristos nici osteneală, nici sacrificiu bancar, sau de animale, sau de altceva, ci doar un cuvânt care să fie din inimă. De ce este așa de greu acest cuvânt? Deși noi poate spunem că ne-am păcat cu aproapele, că mulți apelează pe acest principiu. Deci evită să spună cuvântul iartă-mă și încearcă vorbă. Crezând că așa se împacă. Da, bun, se poate și așa. Deci, ce la vorbă se împacă, dar nu cer iertare. De ce este așa de greu cuvântul acesta? Și vorba de 4-5 litere. De acest cuvânt atârnă smerenia, fraților. De acest cuvânt atârnă veșnicia. Pentru că atunci când ierți, crapă dracu. Așa spune Patericul, cel ce spune iartă-mă, biruiește pe vrăjmaș. Iar cel ce nu spune iartă-mă, este batjocorit de vrăjmaș. Pentru acest simplu cuvânt. Deci, fraților, în seara aceasta este vecernia umilinței, se cheamă, sau vecernia iertării, în care călugării, monahii, preoții, episcopii, dacă sunt creștini între ei, se iartă pentru greșelile ce a făcut în cursul anului, cu voie sau fără voie, cu știință sau cu neștiință, din slăbiciune sau din nenărănăcie. De aceea să avem în vedere acest principiu care spune Mântuitorul astăzi că trebuie să iertăm, indiferent de gravitatea greșelilor semenului. Că atunci, dacă faci acest grad de comparație, acest cântar, gândește la Hristos. Cât de grele păcate ți-a iertat ție în decursul vieții. Iar tu pui în cumpănă cele ce ți-a greșit fratele tău?
De aceea, fraților, să pornim la acest război cu această armă a iertării și să restabilim unitatea. Că știți ce se întâmplă în război dacă ostașii nu sunt uniți? Se lasă unul în baza altuia. Unii se lasă în linia de spate, din cauza invidiei, nu ajută și nu dă mână celul care este rănit, cel care este luptător. Și aceasta va simți dușmanul și va câștiga biruință. Deci aceasta este lucru foarte important în lupta duhovnicească. De aceea, fraților, ne aflăm în acest secol a civilizației 21, dar, din punct de vedere al unității, din punct de vedere al iertării și al restabilirii sentimentelor omenești, suntem josnici. Pentru că trăim într-o lume diversificată. Fiecare cu opiniile lui, fiecare cu părerile lui, fiecare cu orgoliile lui, astfel încât fiecare se crede că e cineva. Chiar și în cele duhovnicești. Și în felul acesta nu există unitate. Deci unitatea nu există fără smerenie. Biruința este de parte celui care cedează. Deci, în legea duhovnicească este alt principiu. Nu este vorba de tăria mușchilor, de puterea inteligenței, de scusința armei. Este vorba de smerenie. Te-ai smerit, ai biruit. Nu te-ai smerit, ești bajocorit. De aceea, fraților, chiar dacă alții ne socotesc că suntem lași sau trădători, sau poate că am cedat, în fața lui este altceva. Deci te-ai smerit, ți-ai cerut iertare, ai biruit. Deci acesta este lucrul cel mai important. Iertați și vi se va ierta. Deci ar trebui astăzi să ne facem gândurile în așa fel încât să ne gândim cu cine suntem mâhniți. Nu trebuie să justifici că el e vinovat. Dacă ai pus așa în gândirea ta, nu te îndreptățești în fața lui Dumnezeu. Deci cu cei ce te-ai mâhnit sau te-a mâhnit, trebuie să te ierți. Deci, fraților, să nu apui cineva mâine să postească dacă nu a făcut acest lucru. Căci totul este în zadar. Absolut nimic nu primește Dumnezeu. Patericul ne dă foarte multe pilde despre acest lucru. S-a dus un părinte la o navă și a spus: părinte, nu vrea să mă ierte fratele meu. Dar de ce, frate? Nu știu. Eu nu am făcut nimica. Ia du-te și pune în mintea ta că tu ai greșit. Fratele a ascultat și s-a pus în mintea sa că a greșit și atunci a venit celălalt să-și ceară iertare. Și în felul acesta s-a restabilit pacea și unitatea și dragostea. Deci trebuie omorât acest diavol al vrajbei care desparte oameni, care îi face pe oameni să nu se întâlnească, să nu se privească, să nu se îmbrățișeze, să nu se suporte. Deci când vei vedea acest în sufletul tău, că nu suporți pe celălalt, că eviți pe celălalt, că nu voiești să privești, înseamnă că ai ură în suflet, ascunse, chiar dacă tu declari că n-am nimic cu el. S-o crezi tu, dar dracu are cu tine. Deci, fraților, cu logica, ești bajocorit de diavol. Iar cu iertarea, ai învins pe diavol. Aceasta este prima lecție de Academie Militară de Hristos astăzi. A doua este acela apostolului. Ne spune așa Evanghelia.
Nu postiți ca fățarnicii, care își posomoresc fețele lor ca să se arate lumii că postesc. Iar voi când postiți, ungeți-vă fețele voastre ca să nu vă arătați lumii că postiți. Deci, cât de înțelept general avem. Ne arată întâi rău, după aceea ne arată binele. Știți ce face medicul rezident când primește lecții la operații? Îi arată pe cazuri cum există boala în trupul omului. Așa și aici ne arată Mântuitorul cazuri. Cine erau faceși fățarnici? Erau farisei, care, în momentul în care posteau, își smoleau fețele, deci se întristau, ca să se arate lumii că postesc. Deci, substratul lor era slava deșartă. Ca oamenii să-i laude, să apăre și să spună, vai, uite ce oameni postitori. Hristos ne spune invers. Să ne spălăm fețele, ca să nu ne arătăm lumii că postim. Fraților, ce înseamnă postul? Deci postul este o abstinență, o înfrânare de la ceva. Acel ceva poate fi nu numai mâncarea. Acel ceva poate fi abstinență de la răutate, de la invidie, de la minciună, de la mândrie, de la merge unde nu trebuie, de la a face ce nu trebuie, de a nu gândi ceea ce, de a opri de la gândirea cea rea, de la cuvintele cele deșarte și așa mai departe. Deci înseamnă înfrânare atot cuprinzătoare. Postul trupesc este inferior celui sufletesc. Deci postul sufletesc este prioritar. Ați auzit în cântările acestea, în postul, începutul postului mare, și unde se spune clar că postirea fără rugăciune, postirea fără iertare, postirea fără milostenie, postirea fără cumpătare, nu au folos dacă nu sunt făcute după legile lui Dumnezeu. Dar asta înseamnă că trebuie să neglijăm postul trupesc? Nu. Fraților, din vechime a fost această lege a postului. Prima poruncă dată de Dumnezeu în Rai a fost postul. Iată vechimea postului din Rai. De aceea, și în Vechiul Testament, profeții postau. Ilie a postit, Elisei a postit, Moise a postit. Și toți prorocii și însuși Mântuitorul Hristos a postit. El fiind Dumnezeu. De aceea noi postim acum după legea creștină 40 de zile ca Mântuitorul Hristos. Însă nu la asprimea aceea. De ce este necesar postul? Această întrebare pare inutilă. Ca și cum aș întreba, de ce nu este necesară instrucția pentru soldat? De ce soldatul face instrucție? Se pregătește de război. Luni de zile și poate chiar și ani. De ce soldaților se dă mâncare mai subțire în momentul instrucției? Pentru ca să poată fi abili, să poate ușor să se strecoare, să alerge, să fugă. De ce oare noi trebuie să postim? Pentru că unul din dușmanii noștri este și trupul. Că noi avem 3 dușmani mari. Diavolul, după aceea lumea și trupul nostru. Care acesta ne dă jos, ne tămălește mocila păcatelor și ne dă în mâinile vrăjmașilor noștri. De aceea trupul nostru trebuie strunit prin post. Fraților, deci postul este o armă, nu un rezultat. Nu o cunună. Este o armă.
De aceea nu înseamnă că dacă am postit, am biruit. Dar nu înseamnă că dacă n-am postit, iarăși am biruit. Deci postul este un mijloc prin care noi putem mai ușor să ajungem la Hristos. Mai ușor să biruim pe vrăjmași. Mai ușor pentru a ne mântui. De aceea, postul trebuie respectat așa cum ne-a lăsat biserica. Cele 4 posturi peste an, miercurea și vinerea în cinstea patimii Mântuitorului Hristos, sunt pentru creștini obligativitate. Nu facultativ. Se exclud de la obligativitate doar anumite categorii de oameni. Și anume, bolnavi de prin spitale sau acasă, care au boli grave. După aceea, copiii până la vârsta de 7 ani, soldații în armată și, poate în ultimul rând, femeile care alăptează, deși sunt multe care postesc, chiar alăptând. În rest, toată suflarea trebuie să respecte această lege a posturilor, care îl face pe om să se apropie de Dumnezeu, să fie mai ușor și la minte și la trup, îl face să fie mai abil și chiar și fizic, nu numai duhovnicește, și îl ajută să se curățească de patim. Pentru că cele mai multe pate sunt întreținute de neînfrânare. De ce, fraților? Pentru că excesul, lăcomia, întotdeauna îngreuiază omul și nu-l poate duce la mântuire. Fraților, iată ne stă în față postul Sfintelor Paști. Acest post de 40 de zile plus săptămâna patimilor, care este săptămâna specială, acest post, deci este postul cel mai aspru de peste an. Sau mai bine spus, este postul normal. Pentru că, dacă vedem în Sfânta Scriptură, versetele Sfinților, Sfinții posteau mult mai mult și mai greu. Deci, înainte, creștinii posteau mult mai aspru. În primele veacuri creștine. Aceasta este calea de mijloc. Calea împărătească. Ceea ce ne spune tipicul Sfântului Sava este pentru creștini și pentru monah calea împărătească. Adică nici exagerat, dar nici deslegând. Acest post de 40 de zile se începe de mâine până în Sâmbăta Florilor. Acest post este cu mâncare fără un de lemn și fără vin. Lunea, miercurea și vinerea este o dată în zi. Iar săptămâna aceasta care începe de mâine se numește săptămâna mare, în care monahii și unii creștini mai revenitori postesc aceste zile cu multă bucurie. Deci se mănâncă din seara aceasta până miercuri după Sfânta Liturghie. Deci în jurul orei 1-2. După aceea se mai mănâncă vineri la aceeași oră și după aceea sâmbătă normal. Deci așa este postul acesta mai aspru săptămâna aceasta. Nu este obligatoriu pentru toți. Pentru cei care pot, plată de la Dumnezeu au. Dar este o condiție. Ca postul să fie plăcut lui Dumnezeu, este să nu te arăți că postești. Căci dacă după cele 4-5 zile de post ai început să trebuie să stânga și de vecină că uite că am postit și m-am înfrânat, atunci ești zadarnic. Deci, fraților, condiția postului este aceea să nu te arăți că postești. Dar nu te vede lumea. Nu te vede și din casă că postești. Nu, fraților, scopul să nu fie acesta.
Că te vede, nu te poți ascunde. Ce să le faci? Scopul să nu fie aceasta. Că scopul scuză mijloacele. Scopul îl face pe om să fie departe bine sau răului. De aceea, fraților, plata o cerem de la Dumnezeu, nu de la oameni. O altă încercare a apostolului este aceea al mâhnirii. Deja, unii când au auzit că începe postul, le-a căzut fața. Și începe a se văicări și a se, vai, iar a venit postul, iar fasole și barabuli. Iar ceartă cu femeia în casă. Deci pentru unii, postul devine o povară. Pentru cine? Pentru iubitorul de trup. Pentru cei care nu se gândesc serios la mântuire. Pentru cei care iubesc sfătările. Deci atunci când se apare această mâhnire că a venit postul, atunci să știi că diavolul s-a dus această mâhnire ca să începi cu stângul. Deci, fraților, cu bucurie să începe acest post. Știți că sunt mulți oameni creștini care abia așteaptă postul. Așteaptă ca pâinea caldă. De ce? Să simt mai ușor. Să simt mai luminați. Să simt mai aproape de Dumnezeu. Și așa este. Deci să nu fie cu mâhnire. Căci nu postim de nevoie, postim de voie. S-ar putea să ajungi să postezi de nevoie dacă nu postezi de voie. De obicei, să știți, oamenii care nu postesc, sigur își scurtează lungimea vieții, sigur își îngreuiază trupul cu bolile, pentru că, din cercetările medicale și mai spune duhovnicești, postul este un echilibru fizic. S-a constatat că un om care permanent mănâncă și se giftuiește, fără să se înfrâneze, acela este expus sau predispus bolilor și chiar morții. Fraților, am spus că calea împărătească este aceasta care o predă Sfântul Sava. Însă pentru unii prezintă acest post un impediment, alții vor să postească mai mult. Deci cei care nu pot posti după tipicul Sfântului Sava, nu sunt obligați să postească așa de aspru. Mai ales atunci când muncesc din greu sau, eu știu, din cauza bolilor, dar să țină postul să nu mănânce de fruct. Iar cei care, bineînțeles, aceasta cu dezlegarea duhovnicului, iar cei care vor să postească mai aspru, tot la fel cu dezlegarea duhovnicului, pentru că și aici se poate mesteca dracul dintr-o râvnă deosebită tot pentru slava deșartă, ca să te înfrânezi peste măsură, astfel încât să mai lucrezi duhovnicește. Spuneți Sfântul Paisie Gheorghiu, s-a dus la un călugăr și spune, și ce să vadă? Stătea în pas de 45 zile. Și a spus, părinte, dar de ce stai așa? Păi postesc. Da, ai stai post? Stai tot înainte în pat, că nu mai poți? Deci să postești cât să-ți permite trupul fiecăruia, fără ca să neglijești cele duhovnicești. Păi dacă ai încetat rugăciunea, ai încetat de a face milostenie, ai încetat jertfa, la ce îți folosește postul aspru? Deci să postești astfel încât să poți face și celelalte fapte bune. Deci, fraților, să luăm aminte la acest aspect, pentru că pe unii biruie cu lăcomia, pe alții peste măsură de postire, ca să nu creze cele duhovnicești. Cel mai bine, fiecare își știe puterile fizice. Duhovnicul știe viața lui, bolile lui, starea de sănătate a lui și starea
duhovnicească a lui. De aceea, aceste lucruri să fie cu măsură. Dacă creștinul din nou postește, cum spune tipic Sfântul Sava, este de ajuns. Este pe Dumnezeu. Pune atenție pe altceva mai mult. Fraților, este rânduiala ca cine postește acum cele 3 zile, miercuri poate să ia aghiazmă mare. Aceasta ca o recunoștință din partea lui Dumnezeu, așa că ai te înfrânat și ai postit aceste zile. Bineînțeles că în timpul postului nu încetează dușmanul să ne aducă ispite. Deci, fraților, postul este cel mai controversat. Este cel mai ispitit. Deci ispitele încep în timpul postului. Pentru a ne zdădănici postul, diavolul ridică război asupra postitorilor. Și anume, fie prin alții, fie prin sine. Dacă nu poate zdruncena voința sigură și fermă de a posti, atunci aduce slăbiciuni trupești, întunecarea minții, chiar și boli, asta prin propria persoană. Sau din extern, prin rudenii, prin casnici, prin alții, care ori să-i spurce postul, ori să se dărâșească postul, ori să-l smuțească din acest post. Cel care se face prieten de sminteală, vai de sufletul lui. Aceștia nu le de ajuns că nu e postesc ei, dar vor și pe alții se aducă la starea lor. Deci, fraților, încurajați pe cei care postesc, nu-i opriți. Nu le puneți piedică. Iată, deci, că și ispitele postului sunt pe măsură. După aceea, deci aceasta ne arată Hristos a doua lecție de a lupta cu dușmanul și inamicul nostru nevăzut. Deci postul. Dar numai atât ajunge? Nu-i de ajuns. Mai trebuie ceva. Ne spune Mântuitorul astăzi despre milostenie. Și spune așa: nu vă adunați comori pe pământ, unde molele strică și ruginea, unde molele și ruginea le strică și furile fură. Ci adunați-vă comori în cerul, acolo unde fură nu le fură și molele nu le strică. Deci ne arată că un ostaș nu poate în momentul războiului să țină legătura cu mobilele și imobilele sale, cu legăturile trupești cu familia și cu toate chivenistările vieții cotidiene. Adică ostașul în război este eliberat de toate acestea. Așa este și ostașul duhovnicesc. Și ne spune Mântuitorul, deci să ne adunăm cu omori în cer. Cum? Mai ales în timpul postului, este bine primită și necesară milostenia. La fel, condiții milostenie sunt după legile lui Dumnezeu. Deci milostenia să fie făcută pentru sufletul omului, pentru mântuirea sa, pentru iertarea păcatelor sale, pentru cei adormiți. Astfel încât Mântuitorul spune că milostenia acoperă mulțime de păcate. Deci este necesară. Este o poruncă. Fraților, ce este milostenia? Milostenia înseamnă un sentiment întâi. Iar exercitarea fizică este fructificarea sentimentului. Dar sentimentul poate să însemne sau pot să o aibă și alții, și păgânii chiar. Pe una să ai sentiment și alta să faci ceea ce spune sentimentul. Deci dacă ți este milă de un sărac, cu adevărat,
atunci nu numai că îți este milă, ci și dai câte ceva din ceea ce ți-a dat Dumnezeu. Sfinții desăvârșiți împărțeau totul. Dacă citim viețile Sfinților, marea majoritate, putem spune 90% din Sfinți, întâi de a se duce la călugărie, înainte de a se duce la mucenicie sau la altceva, primul lucru își împărțeau averea săracilor. Aproape la toți Sfinții. Ei, acest lucru poate nu putem face. Atunci să facem ce făcea Zaharie Ciubotarul, care spunea că le plăcut la Dumnezeu. Acest Zaharie Ciubotarul, din ceea ce câștiga, împărțea în trei. O parte pentru milostenie, o parte pentru ajutorare bisericii, o parte pentru sine. Și spune că era plăcut la Dumnezeu, că s-a dus Sava Antonie și a spus că e mai mare înaintea lui Dumnezeu ca el. Dacă nici așa nu se poate, atunci să respectăm rânduiala zeciuielii. Ce înseamnă rânduiala zeciuielii? Cum era în Vechiul Testament? A 10-a parte. A 10-a parte din bani, a 10-a parte din alimente, a 10-a parte din haine, din ce? Să dărim lui Dumnezeu prin mâinile săracilor. Deci, fraților, dacă nici așa, măcar cât putem, dar fără milostenie deloc nu se poate. Bun, trăim într-o societate în care toată lumea este îndestulată, deși este foarte săracă. Într-o societate în care mâncarea și hainele sunt în discreție, că nu mai trebuie nimănui. Toată lumea alergă după bani. Cam asta este criteriul astăzi de milostenie. Nu cred că asta este cel mai principal. Cel mai principal este, în primul rând, ar trebui să ai tu o disponibilitate bună spre altul. Adică să se arate prin felul tău de a fi că îl ajuți pe aproapele. Restul de curg. Și banii, și mâncarea, și hainele. Dacă o faci aceasta numai ca obligativitate, cu inimă seacă și searbădă, acea milostenie sicterită, nu știu cât o primește Dumnezeu. Deci, ca și postul, milostenia este primită la Dumnezeu dacă este făcută din inimă. Nu, Doamne ferește, cu părere de rău. Pentru că cel ce face milostenie cu părere de rău, acela a pierdut tot ce a dat milostenie. De aceea ne ispitește vrăjmașul să ne pară rău după ce am dat. Ca să ne fure folosul milostenie. Milostenia nu este condiționată atât de cantitate, cât de calitatea inimii. Mântuitorul a spus, a lăudat pe acea văduvă, care a dat 2 bănuți, că i-a dat din inimă și a dat comparativ cu ce avea ea. Adică tu dacă ești patron și dai 2 lei la un săraș, nu înseamnă că de acum este de ajuns. Da, 2 lei pentru o văduvă este foarte de ajuns. Dar, deci trebuie să fie raport și cu câștigul tău și cu situația ta materială. Deci, la asta apreciază Dumnezeu. Deci, fraților, milostenia are condițiile ei. Una este filantropia. De obicei, filantropia este amestecată întotdeauna cu slava de șarte. Că acum așa se poartă. Și se scoate ochii. Vezi cu catolicii fac filantropie? Vezi cu sectare fac filantropie? De ce ortodox să nu faci și filantropie? Pentru că filantropia înseamnă a te arăta lumii că ești milostiv. Dar nu asta ne cere Hristos. Spune clar Evanghelia. Să nu știe stânga ce face dreapta. Adică să nu pozeze ortodoxul în fața televiziunii, în fața poporului, în fața lumii, că el face milostenie. E, acest lucru ar trebui să știe numai Dumnezeu. Deci, fraților, și aici este vorba tot de același scop de care vorbesc și la post.
Căci fapta trece de partea scopului. Ai făcut milostenie cu slavă de șartă, ai pierdut milostenia. Ai făcut-o cu părere de rău că ai dat, ai pierdut milostenia. Ai făcut-o din furat, ai pierdut milostenia. Dar, Mântuitorul ne spune astăzi să facem milostenie, mai ales în vremea postului. Fraților, a apărut acest tandem la creștinii ortodoxi, acela al respectării rigide a poruncii. Și anume, spune Evanghelistul să dau milostenie, gata, am dat bulende, am dat haine, am dat milostenie. Fără să trecem la esență. Adică, este vorba de milostenia pasivă, nu milostenia activă. Ce înseamnă milostenia activă? Înseamnă să te implici, Domnule. Să te implici în efort fizic față de un bolnav, față de un sărac, față de un neajutorat, față de un văduv. Să te implici în suferința celuilalt. Să dai mâna, să-l ajuți, să stai lângă el, să-l dădăcești, să-i faci. Asta e milostenia activă. Nu cred că iubește Dumnezeu așa, gata, am dat, am scăpat, m-a ascultat pe mâini și așa crezi că e ortodoxie rece? Ca gheața? Asta nu e ortodoxie. Deci trebuie implicare activă și din inimă. Păi când a cercetat un bolnav, păi dă-i o inimă cadă și un zâmbet, nu fi ca piatra și ca gheața. Dacă te duci să ai mângâiat un bolnav, un bătrân, un ceva, fă-i din inimă ca să cunoască că inima ajunge la inimă. Fraților, să trecem de această peliculă a indiferenței și a ignoranței, a literei, că ne omoară tipicul. Tipic și la inimă nimic. La fel și rugăciunea, care este o altă armă. Deci ce iubește Dumnezeu? Care rugăciune? Așa vameșului, care se spune din inimă. Iată, participăm la liturghie și cu adevărat, oamenii vin mai mulți la număr în posturi, la Sfânta Liturghie, că așa este bine și este bine. Dar la fel în urmă la litere. Căci dacă în timpul liturghiei tu acolo nu te-ai gândit la păcate, nu ți-ai dat seama în fața cui stai, nu ai vărsat o lacrimă, așa, nu ai ieșit împlinit și unit cu Hristos, participarea fizică înseamnă ședință. Sau spectacol. La fel și rugăciunea ta personală în casă, care ar trebui să nu fie bolboroseală, adică mulțumire de sine, slavă ție, Doamne, nu știu ca ceilalți oameni, am plinit pravila. Iar după ce se plin pravila, te pui în fața televizorul frumos că ești mulțumit. Asta vrea Hristos? Deci vrem să spargem așa această coajă a ignoranței și a literei. Litera ucide, Duhul dă de viață. Deci, fraților, esența postului este să ajungi la umilință. Deci, ai iertat, ai postit, te-ai rugat, ai dat milostenie. Dar dacă tu după un post sau în timpul post ne-ai ajuns la umilință, așa, la părerea de rău păcate, la căință, înseamnă că ai împlinit scolastic toate acestea. Deci asta este esența postului, să pătrundem la inimă. Deci, fraților, acum în post, bineînțeles că tipicul Sfântul Sava ne arată acolo că se lungesc rugăciune. Deci, în loc de o psaltire pe săptămână, să citesc două. Să adaugă rugăciunea Sfântul Efrem Sire, Doamne și Stăpânul vieții mele. Așa, se mulțesc metanele, se fac sute de metane pe zi. Așa, se citește canonul cel mare săptămâna aceasta, luni, marți, miercuri și joi. În acești săptămâna post la fel. În săptămâna de la fel. Deci se prelungesc rugăciunile.
Și bine este, nu înseamnă că să neglijăm acesta. N-am spus asta, să nu crede cineva. Vreau să spun că de la cantitate să ajungem cât de cât la care să spunem că am milostivii nepăcătos. Dar așa să spui din inimă. Deci, fraților, cea mai importantă rugăciune este psaltirea. Este ca soare pe ce spune Dumnezeu cel Mare. Această rugăciune este arma împotriva diavolului. De nimic nu fuge diavolul ca de psaltire. De aceea citită cu post și mai ales în mersul nopții, în liniștea nopții, citită cu atenție și cu milință. Aceea face minuni. Acei ostași slabe care se tem să citească psaltirea, aceia merg la război cu dușmanul, cu arcul primitiv. Iar el trage cu mitraliera. De aceea spune Apostolul Pavel, luați toate armele. Tot ce e posibil. Să stați tari împotriva diavolului. Deci mai ales rugăciunea. Rugăciunea cu lacrimi, rugăciunea cu milință și la miezul nopții este rugăciunea cea mai importantă, fraților. De aceea, în postul acesta, să mulțim rugăciunile. Participa la Sfânta Liturghie, care cum poate, dar mai ales rugăciune personală, mai ales de miezul nopții. La urmă o să vorbim și despre rânduiala și tipul care vom face. Mai departe, e de ajuns pentru post? Mai trebuie și altceva. Trebuie să te desparți de omul cel vechi. Deci, fraților, atâta de cât avem împătimire spre anumite inclinații, acelea ne pun piedică în calea alergării noastre duhovnicești. Ce se întâmplă într-o armată dacă acolo există soldați bețivi, curvari sau cu alte vicii, drogați sau eu știu, acea armată mai pare biruitoare, nici vorbă. Și ea se destramă pe sine însuși. Știți din bătrâni că ce făceau rușii când veneau prin țară în evacuare și se îmbătau și mureau prin beciuri la oameni. Că își trăgeau cu pușca în butoi și puneau gura acolo până crăpau. Deci, dacă în războiul duhovnicesc nu există debarasare de patim, ne ruinăm pe noi înșine. Adică, dacă nu închidem crâșmele, dacă nu închidem televizoarele, dacă nu închidem Facebook-ul, WhatsApp-ul și toate prostiile este, dacă nu închidem fereastra gurii, dacă nu astupăm urechile de muzică, de politică, de toate drăcire, dacă ochii nu se înfrânează, la ce ne ajută postul? Un pântecele gheorăie masele și se uită la filme. O mâncare de fasole fără un de lemn, iar muzica îi saltă în cap. Biserica, rânduiala, are anumite tipicuri. Să nu se facă nunți în post, să nu se facă cu mătăi sau alte în post, dar nu înseamnă că de acum e dezlegare în afară. Vreau să spună că este absolut strict. Deci, fraților, toate acestea sunt de folos. Deci ce înseamnă post? Înseamnă să postească și ochii. Pe acum la aceste televiziuni plătite din banii guvernului, plătite să mintă oamenii, plătite să distragă atenția principală a poporului acestea la anumite subiecte inventate. Pentru asta bol din noi ochi acolo, să ne fă în loc să citim o carte sfântă, Viețile Sfinților. Deci, fraților, aceasta este o mare pierdere de timp.
După aceea, oare distracțiile nu sunt cele care ne împiedică pe calea mântuirii? Ce folos ai de muzică? Ce folos ai din plimbări? Mai ales în postul mare. Sau acum este la modă să se meargă luna martie la schi. Dar te împiedici dacă îți gheorăie mațele. La schi. La ce-ți folosesc toate acestea? Și spui că postești. Deci, fraților, nu ne putem juca cu Dumnezeu. Pentru că adevăratul post este înfrânare. Înseamnă abstinență. În totalitate, adică în toate domeniile. Și ochii, și gura, și mintea. Ei, ia să vedeți dumneavoastră, cine postește până miercuri, ar să vezi că nu mai are vlagă să mai vorbească. Abia scoate 3 vorbe. Deci înseamnă că postul este cel care pune pază gurii. Abia șterge picioarele. Fraților, dar crezi că e mare lucru asta? Dacă ne uităm la sfinți care posteau câte 40 nu mâncau nimica, nici apă nu beau. Bineînțeles, cu darul lui Dumnezeu. Păi noi dacă peste 2-3 zile, gata, suntem leșinați de foame, aghenii ne mișcăm de aici colo, abia mai deschidem gura. Păi, ce mare lucru ai făcut? Nu zic că n-ar fi mare lucru. E bine și așa, foarte bine. Ai plată la Dumnezeu. Dar ca să te mândrești, chiar ești fără minte. Tu nu te pune în comparație cu cei mai slabi. Pune în comparație cu vitejii. Cam așa este moda acum. Să ne pune în comparație cu cei slabi. Asta lui a face. Dar pune, Doamne, în comparație cu vitejii. Că atunci te vezi și ești. De aceea, fraților, abstinență și în familie. Bărbații n-au de post, ferească Dumnezeu. Pacul este pe capul lor. Unii dintre ei, bineînțeles, nu toți. Pentru femei mai mari, bucurii mai multe. Deci în seara aceasta, frate, să mai rănim televizor, să închidem de tot. Mai lăsăm aparatul să mai odihnească. Să lăsăm toate aceste rețele de socializare care ne pierd timpul. Deci aceasta este rânduiala care ar trebui să facem în post. Fraților, toate acestea ce le-am spus și ne le îndeamnă Hristos și Biserica, au același scop. Acela de a primi harul Duhului Sfânt, de a ne uni cu Hristos. Deci ca să iei decorații de război, să fie rău, să fii încununat în fața armatei, ca să fii încununat în fața cerului, trebuie să lupți lupta cea bună. După legile jocului, cum spunea Apostolul Pavel. Adică exact cum ne spune Evanghelia. Deci toate acestea ne ajută la mântuire. Fraților, să începem cu ajutorul lui Dumnezeu acest post, cerând ajutorul lui Dumnezeu să ne întărească, să ne dea putere și răbdare, să ne cununăm la Hristos Dumnezeu. Amin. Lăudați pe Domnul din ceruri, lăudați-ți pe El întru cele înalte. Aleluia, aleluia, aleluia. Frică de Dumnezeu, cu credință și cu dragoste să vă apropiați. Bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă. Cred, Doamne, și mărturisesc că Tu ești cu adevărat Hristos, Fiul lui Dumnezeu cel viu, care a venit în lume să mântuiești pe cei păcătoși în care cel dintâi sunt eu. Încă cred că acest nu-și prea curat trupul Tău și scump sângele Tău. Deci mă rog, ține-le și apele și alții de voie și fără de voie.
cele cu lucru, cuvânt, cu știință, neștiință. Mă vrednicește fără de eu să mă vădășesc cu bracuratele tale tale, scretarea păcați pe viața de și a mine. Cine face de tale Fiul lui, lasă spărtași-mă pe mine și rugă să mă nepreșmași pe tale ta. Nici să răutați văză că iubești pe tău, harul mă te spune în doamne. Nu spre judecată, să slățână, să fim de și bracuratele tale. Sfântul de Sfântul și totdeauna acum și pururea și în vecilor. Amin. Să se umple gurile noastre de lauda Ta, Doamne, ca să lăudăm slava Ta, că ne-ai învrednicit pre noi a ne împărtăși cu Sfintele cele fără de moarte, prea cinstitele și de viață făcătoarele Tale taine, întărește-ne pre noi într-o sfințenia Ta, toată ziua să ne învățăm dreptatea Ta. Aleluia, aleluia, aleluia. Desfămi Dumnezeiește, Sfintele Preacuratele, nemuritoare, cereștele de viață, făcătoarele, înfricoșătoare, Hristos, taine, cu vrenicie să mulțumim Domnului. Doamne, miluiește!
Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Ziua toată desăvârșită, sfântă, în pace și fără de păcat cerem pe noi înșine și unii pe alții. Și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Tu ești sfințirea noastră și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace să ieșim. Într-o numele Domnului, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Cel ce binecuvântezi, sfârșește, binecuvântează, Doamne, sfințește și nădăjduiesc într Tine, mântuiește poporul Tău și binecuvântează moștenirea Ta. Prindirea desășitară păzește, sfințește pe cei ce vei scurdavă ca stare. Tu pe aceștia preamărești cu dumnezeiască puterea Ta și nu ne lăsa pe noi cei ce nădăjduim într Tine. Pace lumii Tale dărești și bisericile Tale, preoși tu poporul Tău, că toată darea cea bună și tot darul de sus este pogorând. De la Tine, Părinte, lumină și Ție slavă și mulțumire și închinăciune înălțăm Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru Tine, Părinte, cu o sfârșit am mântuit după ghid, căci luând crucea ai urmat lui Hristos, și lucrând ai învățat să nu se uite la trup căci este pecător, și să poarte grijă de suflet, de lucru cel nemuritor. Pentru aceasta și cu îngerii împreună se bucură Preacuvioase Părinte Benedict, Duhul Tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, îmbogățindu-te-ai cu dumnezeiescul har, iar cu faptele tale ai descoperit chemarea și te-ai arătat plin de harul Duhului Sfânt, în rugăciuni și în înfrânări. Sfinte Benedict, plăcutule al lui Dumnezeu, și neputincioșilor tămăduitori te-ai făcut și izgonitor demonilor și grabnic apărător sufletelor noastre. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile tuturor Sfinților Tăi, Doamne, și ale născătoarei de Dumnezeu, pacea Ta dă-ne onor și ne mântuiește pe noi ca un îndurat. Doamne, miluiește!
numele Domnului binecuvântat de acum și până în veac. Fie numele Domnului binecuvântat de acum și până în veac. Fie numele Domnului binecuvântat, binecuvântat de acum și până în veac. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Nădejdea tuturor mari și pământului și a celor ce sunt pe mare departe, Dumnezeul nostru, care mai înainte a rânduit pe legea cea veche și cea nouă aceste 40 de zile la care ne-am răcit acum să ajungem. De la Tine cere și Ție ne rugăm. Întărește-ne cu puterea Ta ca să ne înnevoim întrânse cu bună nevoință, spre slava numele Tău cel Sfânt. Și spre iertarea păcatelor noastre, pentru omorârea patimilor și stârpirea tot păcatul, pentru ca prin pocăință împreună cu Tine, răstignindu-ne și îngropându-ne, să ne sculăm din fapte și de moarte, să petrecem cu bună plăcere înaintea Ta, în toate zilele noastre, că Ție se cuvine a ne mirui și a ne mântui pe noi, Hristoase, Dumnezeul nostru, și Ție slavă să împreună și Părintele Tău și fără început, și prea Sfântul și Bunul și te viață de tu lucră acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Binecuvântarea Domnului să fie peste toți, ca să o hață, să iubire de oameni, totdeauna acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Slavă Ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, legea noastră, slavă Ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Preacuioase Părinte, binecuvintează! Cel ce a înviat de Moș Hristos, adevăratul nostru Dumnezeu, pe rugăciunii preacurate Maicii sale, ale Sfinților și torilor dați apostoli, ale preacuioșilor și de Dumnezeu purtător părința noștri, cu ale Sfântul Cuvios și Benedire Nursia, și ale Sfântul Măceic Alexandru Preot, dacă le pune săvârșim, ale Sfântul Mare Măcei Gheorghe, purtător de Brinsă, ale Sfântul Ioan cel Nou Suceava, Sfinților Cuvioși Părinții Hastu, Paisa și Oan de la Neamț, ale Sfintelor Cuvioase Maici Parascheva și Teodora de la Sihla, a Sfinților Devților Dumnezeu și Părința Chinșana, ale Sfântului Ioan Gură de al Patriarh Constantinopla, care Sfântă Liturghie a săvârșit și pentru ale tuturor Sfinților. Să ne miluiască, ne mântuiască un bun și iubitor de oameni. Amin. Iubiți credincioși, deci în postul acesta vom face taina Sfântului Maslu în fiecare vineri. Deci și vinerea aceasta sper să găsesc un părinte. N-am vorbit cu nimeni, dar cred. Au fost mai multe solicitări, dar ce să facem aici. Canonul Sfânt Andrei Criteanu. Deci luni, marți, miercuri și joi, la ora 6, facem la Homița. După aceea, pomenicile morților. Sunt creștini care deja au dat pomenicile morților. Rog ca cei care aveți pomenici pentru post să scrieți sus, adică pentru postul mare, că acelea au regim special. Aceste pomenici se citesc în fiecare sâmbătă. Ultima, deci prima, a doua până la 6-a, ultima în joia cea mare. Nu în joia cea mare, deci în sâmbăta Floriilor. Rog ca să scrieți, citeți. Vă rog foarte mult la acest aspect. Citeți că sunt nume care nu le înțelegem. Și un alt aspect, deși nu e important, dar pentru noi e important, scrieți coloane nu la rând. Este mult mai ușor să citești coloane decât în rând așa. După aceea, canonul Sfântul Adecretează se va citi în a 5-a săptămână complet. O să spunem atunci la ce oră. Pe lângă toate acestea, ar fi bine să luăm aminte și la ce se întâmplă în timpul este.
Adică în sensul că pe lângă toate nevoințe care le facem, trebuie și mărturisirea credinței. Și o leacă de curaj de a spune adevărul. Mai ales la cei care sunteți o leacă de intelectuali. Mă refer avocați, profesori, funcționari, juriști. Oamenii chiar stăm așa să le calce ăștia în picioare cum vor ei. Chiar nu există nicio luare de poziție. Iată, a aprecia creștinii care vezi duminica trecută la manifest. Este un protest al tău împotriva unui sistem drăcesc care vrea subjugarea persoanei umane. De aceea îndemn pe toți. Creștinii nu obligăm, dar îndemnăm, pentru că acest protest înseamnă voința ta. Nu ești de acord cu acest sistem demonic, care mâine o să spună lațul în gât. Deja vrea să facă poliția militară ca să nu mai faci nimic. Undeva se pune problema să se schimbe toate buletinele, să dea numai cele cu chip, cu imprenta facială. Deci să facă tot ce vrea diavolul din noi. Cred că pe lângă toate nevoile care le facem, mai important ca toate ar fi mărturisirea credinței. O leacă de curaj ar trebui la toți. Mai ales și care aveți o leacă de minte. Adică mă refer o leacă de cultură. Căci de noi va depinde implantarea și sistem drăcesc și de noi va depinde dacă mai supravin ca ținățiune și ortodoxie. Dacă vom tăcea, iar o să stăi în casă creștinii Paști. Așa iar o să ne pună bodnița și ne pună călușul în gură ca să mai zici nimica. Deși să trece peste toate legile, peste toate Constituții, nu calcă tot în picioare. Deci pentru cei ce n-au lege, ar trebui un pic de hotărâre. Sunt o mână de oameni care luptă, dai de ajuns, numai stă și primim la ei, ar trebui acești oameni întăriți și ajutați și cu rugăciunea. Mai pomeniți la rugăciune, la psaltire, să ajute Dumnezeu să mai răstoarne acești oameni neaveniți în țara noastră, care n-au niciun interes românesc în țara asta, care vor să dărâme sistemul românesc și ortodoxia în țara noastră. Deci la ora actuală totul lumea tace. Era hitac, ei au trecut oricând și au acceptat orice. Am unul de merare. Preoții mea tace, cleric și poporul tace. De ce, fraților? Deci aceasta nu înseamnă răzvătire, înseamnă protest. Protest înseamnă nu ești de acord cu ceva. Atunci când este în pericol credința, când dușmanul vrea să mă subjuge, să-mi ia ce-i scump pe Hristos, tu poți să taci. De aceea, forța este în popor. Ortodoxia este în popor. De ce s-au temut cei care au sânat în Creta? De forța poporului. De ce se teme acum politicile acestea corupți cu televiziunea acestea mărșave? De popor. De aceea, dacă poporul va tace, dar să știți că niciodată n-a făcut poporul ca acum. Deci, fraților, cu ajutorul Dumnezeu să începem postul, cu ajutorul Dumnezeu să avem nădejde în Dumnezeu, să luptăm cât se poate, dar să luptăm, să spunem adevărul, deci să forțăm nota la acești oameni ca să asculte și poporul acesta. Să ne ajute bunul Dumnezeu.